estator e os procedimentos. Factura que está empilhada na taxa de imposto. Ei.
chassi sotto. La un 4100 îți dau. Am înțeles. Eu mai am puțină... Da, bă, să mai gândesc și dacă pornesc încolo, eu te sun. Da. Ok, hai că vorbim. Vorbim cam într-o oră. Să vedem. Și să băgau câmp în spate.
ăsta. Cum pare să țapă în așa. Nu, că am scuze. Nu e, mă. O căzut, mă? Păi aia, nu, a căzut în față, mă. L-am împins. Se stă în alți. L-am împins, a căzut. Nu știu, de aici de jos? Ne. E? Ține la. Nu mă ține, nu știu. Nu. Nu știu mai ține. Ne, aici, ne, ține. Ăsta cauciuc. Ăla ne, da? Aici. Ține cablul ăsta, ne, e? În cauciucul ăla. Dar pe ce să fac? Ăla, nu? Stai. Nu e mai ține. Cauciucul ăla pui, mă. Ăsta nu sunt, nu se poate. Îl dăm în spate. Aici, aia, fotaia asta. E distanțier. Ni. Bun, figat. Stai că nită. E pe ăsta? Care? Nu, mă. Ah! Eu- Toți morții, mă, tine am scăpat pe așa. Așa. Aici. Pe click, lasă pe click. Stai?